Salut și bine te regăsesc! Suntem în mijlocul verii și vreau să-ți arăt cum se prezintă grădina fără sapă în această perioadă. Acum aproximativ un an și jumătate stăteam undeva aici și îți spuneam: vom transforma acest spațiu gol într-o grădină roditoare și bogată, cu un consum eficient de resurse și energie. Acum am ajuns aici. A fost multă muncă în tot acest timp și mai ales în ultimele 4 luni în care am lipsit din mediul online. De la pornit și îngrijit răsadurile folosind tehnica soil blocking, la pregătit paturile înălțate și realizat sistemul de umbrire, la plantat și însămânțat. Și deși munca în grădină este o activitate care mi este extraordinar de dragă, vreau să știi că în toată această perioadă mi-a fost dor de interacțiunea cu comunitatea noastră și abia am așteptat să revin alături de voi cu noi clipuri. Grădina este încă la început, mai sunt multe de făcut și am încă multe idei și planuri pe care vreau să le pun în aplicare în timp. Să cresc numărul de paturi înălțate, să am mai multe flori, să împrejmuiesc grădina cu un gard din salcie, să integrez tot mai multe elemente perene precum vițele sau arbuștii și să integrez păsările domestice, doar ca să numesc câteva. Totuși, pașii pe care i-am parcurs până acum simt că sunt semnificativi și rezultatele încep să se vadă. Este hrană pentru suflet să vin în fiecare zi în grădină, să observ ce se întâmplă, ce merge și ce nu merge, ce interacțiuni noi apar, cum evoluează fiecare parte și grădina ca întreg și cum spațiul devine tot mai plin de viață. Toate eforturile mele au fost, sunt și vor fi în continuare îndreptate spre a crea aici un ecosistem în care, prin toate mijloacele pe care le cunosc și pe care continui să le descoper, să lucrez în armonie cu natura și nu împotriva ei. Ce înseamnă pentru mine să lucrez în armonie cu natura? Înseamnă să las natura să-mi fie profesor, să fie modelul care mă ghidează. Ecosistemele naturale sunt sustenabile și autosuficiente de milioane de ani. Fiecare element dintr-un astfel de ecosistem îndeplinește mai mult de o funcție și fiecare funcție este acoperită de mai multe elemente. Un ecosistem natural este ca o rețea vie interconectată, al cărui scop este să creeze un rezultat sustenabil care este ancorat în sol. Un sol care se îmbunătățește permanent. Să lucrăm cu natura înseamnă să proiectăm sisteme naturale sau cultivate care creează sol, în care solul se îmbunătățește sezon de sezon, pe măsură ce produce resursele necesare atât nouă, cât și evoluției și continuității ecosistemului în sine. În această grădină nu am început să cultiv roșii, castraveți sau ardei, ci am început să cultiv solul, pentru că an de an el să devină tot mai aerat, tot mai bogat în materie organică și mai ales tot mai plin de viață. Pentru că știu că dacă am grijă de sol, și el va avea grijă de mine. Și da, este un proces care durează. Am pornit de la un pământ compactat, un sol argilos, lipsit de materie organică, dezechilibrat, lucruri care nu se remediază peste noapte sau în 1-2 sezoane de cultivare. Știu că vor fi necesari ani de muncă, eforturi și mai ales răbdare pentru a ajunge în acel punct în care ecosistemul se află în echilibru. Însă mai știu și că am toate instrumentele pentru ca de la an la an solul să fie tot mai viu și ecosistemul să devină tot mai rezilient și mai abundent. Și dacă te întreb care sunt instrumentele pe care le-am folosit și le folosesc în această grădină, vreau să știi că ele nu sunt complicate și că în primul rând sunt îndreptate spre sol și nu spre culturi în sine. Aș spune mai degrabă că toate aceste culturi sunt mijloacele sau partenerii cu care lucrez și care mă ajută să îmi ating obiectivul și nu obiectivul în sine. Pentru că plantele sănătoase și culturile abundente sunt o urmare firească a unui sol viu și sănătos și nu rezultatul unui intervenționism exacerbat. Așadar, cele mai importante instrumente pe care le-am folosit și pe care le voi utiliza în continuare sunt mulcirea, vermicompostul, microorganismele eficiente, compostul, udarea în adâncime, policulturile sau plantarea în companie. Intențiile din spatele utilizării tuturor acestor instrumente sunt de a inocula ecosistemul cu o diversitate cât mai vastă de microorganisme benefice, de a păstra solul cât mai hidratat și aerat, de a crește eficiența utilizării apei prin reducerea evaporării, de a aduce cât mai multă materie organică în sol și de a crea premisele pentru o diversitate cât mai mare de funcții, interacțiuni
dimensiuni și conexiuni între elementele ecosistemului. Despre unele dintre aceste instrumente, precum compostul, vermicompostul, oalele lui Toia de irigat, am vorbit deja în detaliu în clipurile trecute pe care le găsești aici pe canal. Despre altele, cum sunt mulcirea sau microorganismele eficiente, voi vorbi în detaliu în clipurile viitoare. Și acum, hai să-ți prezint grădina fără sapă, abundență în permanență. Acestea au fost primele paturi pe care le-am cultivat. Aici am avut mai multe tipuri de salate, mangold, mizuna, pak choi, lobodă, ceapă, usturoi. Usturoiul l-am plantat în noiembrie anul trecut și l-am recoltat la începutul acestei luni. Ceapa, din păcate, a fost acoperită de salate, așa că a rămas în multe locuri firavă și nu s-a mai dezvoltat. În paturile în care am plantat ceapa pe margine, aceasta s-a dezvoltat extraordinar de frumos și viguros, așa că de acum încolo voi planta ceapă doar pe marginile paturilor înălțate. Mai departe, în aceste paturi voi cultiva fasole pitică sau fasole tufă, mazăre și ultimele răsaduri de pătrunjel, leuștean și busuioc. În aceste două paturi am plantat primele roșii. În total am dedicat roșilor 4 paturi înălțate. Am realizat un mix de diferite soiuri, culori și dimensiuni, de la roșiile acestea sălbatice mici, cât o mărgică, dar foarte gustoase, la roșiile din soiul inimă de bou sau beefsteak. Am plantat 4 fire de roșii la o oală, așadar 24 de fire într-un pat de 1,2 metri lățime cu 3 metri lungime. După cum poți vedea, roșiile mele nu sunt copilite, pentru că mie una nu-mi place și îmi pare rău să schilodesc plantele. Cred că fiecare plantă are inteligența ei înnăscută și știe cel mai bine cum să se dezvolte. Știu că poate fi un subiect controversat, însă din experiența practică de până acum, concluzia mea este că se poate și fără. Da, durează mai mult, se coc mai încet, însă acesta este ritmul natural al plantei pe care vreau să o las să și-l urmeze. În acest pat și în acesta am restul de roșii. Majoritatea roșii cherry de diferite forme și culori. Alături de ele am pus mărar, busuioc, mangold, ceapă. Aici chiar la margine am și castraveți cu o zonă tampon de fasole tufă. Putem avea în proximitate culturi care nu se înțeleg așa bine unele cu altele dacă între ele aducem elemente neutre. Fac o mică paranteză aici, căci vreau să-ți spun că tehnica soil blocking de pornire a răsadurilor sau creșterea răsadurilor în cuburi de pământ m-a impresionat extraordinar de tare. Răsadurile s-au dezvoltat neașteptat de viguros într-un timp foarte scurt. Când am plantat primele roșii, răsadurile aveau deja peste 60 de centimetri înălțime. Am fost nevoită să improvizez din Lego-ul băiețelului meu o presă cu latura de 10 cm pentru a muta răsadurile din cuburile de 5 cm în cuburi mai mari, căci vremea mai rece nu m-a lăsat să le scot afară când ar fi fost nevoie. Și chiar și așa tot a trebuit să le acopăr câteva nopți cu folie anti-îngheț, căci chiar și după ce le-am transplantat am avut nopți cu 0 grade. Însă despre concluziile la care am ajuns în urma folosirii soil blocking, tips and tricks pe care le-am aplicat și pe care le-am descoperit din mers, am să-ți vorbesc în detaliu într-un clip viitor. Mai departe, în aceste paturi înălțate, am cultivat ardei capia, acompaniați de ceapă, fasole tufă, castraveți, sparanghel, spanac, ridichi. De altfel, în toate paturile înălțate am sparanghel de diferite soiuri. Cred că dintre toate culturile, ardeii mi-au dat cele mai mari emoții. Nu am aclimatizat niciun răsad de la interior la exterior, iar pentru ardei, șocul de la lumina lămpilor la lumina soarelui a fost cel mai mare. Am pierdut 8 sau 10 fire din 60, însă restul s-au adaptat foarte bine și acum sunt mari, frumoși și plini de rod. Paturile mici le-am dedicat anul acesta castraveților, pentru că aranjamentul lor mi-a permis cu ușurință să creez aceste arcade de susținere. Mi-aș fi dorit să găsesc și la noi acele cattle panels ce nu ruginesc, cum se găsesc în Statele Unite, însă a trebuit să mă descurc cu ce am avut la dispoziție aici. Dacă știi cumva unde pot găsi și la noi
acele plase galvanizate sudate care nu ruginesc și au și acel aspect estetic, lasă-mi un comentariu cu recomandarea, aș aprecia foarte mult. La fel și în cazul pepenilor, pentru că am vrut să testez creșterea pe verticală și să ocup mai puțin spațiu, am făcut această arcadă din plasă de Buzău. Totuși, cred că pepenilor le place mai mult la orizontală și par mai dornici să se întindă decât să se cațere. Alături de ardei, pepenii au fost a doua cultură care a pornit foarte greu. Căutând să înțeleg care a fost provocarea în ceea ce îi privește, am ajuns la concluzia că le-a fost prea frig. Deși am plantat răsadurile la finalul lunii mai, când deja cuburile de pământ deveniseră prea mici pentru răsaduri, la noi, în acest microclimat în care ne aflăm aproape de pădure și într-o vale, nopțile sunt reci până mai târziu în an și chiar și acum, în mijlocul verii, am avut seri cu 8 grade. Iar cum pepenele este o cultură iubitoare de căldură, acest lucru s-a resimțit în adaptarea și dezvoltarea lor. Voi vedea ce recoltă voi reuși să obțin de la ei. Mai am aici varza și cartofii în fân. Varza a pornit foarte bine, însă în ultima vreme a fost atacată de puricele negru al verzei, care a cam stresat-o. Am utilizat o soluție cu microorganisme eficiente și extract de ardei iute și usturoi și am să mai aplic în continuare să văd dacă situația se va ameliora. Ce e drept, pentru că în perioada în care am transplantat răsadurile de varză am trecut și prin niște provocări de sănătate, aici nu am mai apucat să aduc și plante de companie, specii suport, așa că deși am soiuri diferite de varză, conopidă, gulie, a rezultat tot o mini-monocultură de crucifere, de unde și infestarea mai intensă. Voi vedea până la toamnă cum se prezintă lucrurile. Cartofii în fân, în schimb, sunt foarte bine. Am pus sămânța mai târziu anul acesta pentru a recolta mai înspre toamnă. Au apărut câțiva cândași de Colorado acum 2-3 săptămâni, însă după 2 aplicări cu microorganisme eficiente și extract de usturoi și ardei iute, nu am mai văzut niciun gândac. O cultură pe care mi-am dorit-o tare mult este fisalisul. Nu este nici el foarte înalt, căci din nou vremea nu m-a lăsat să-l scot afară la timp și răsadul a îmbătrânit puțin în cuburile de pământ la interior. Când le-am transplantat, deși plantele erau mici, aveau deja flori pe care le-am îndepărtat pentru a le motiva să se concentreze pe creșterea rădăcinilor. Nu este perfect, însă nici nu urmăresc perfecțiunea, urmăresc echilibrul, reziliența și autosustenabilitatea. Mai este mult de lucru, însă știu că mergând pe acest drum, an de an voi crea un sol tot mai plin de viață, tot mai aerat, cu o structură tot mai bună și grădina va merge din ce în ce mai bine. Mai mult, știu că fiecare an este diferit, fiecare sezon de cultivare este altfel și că în unii ani vor merge mai bine unele culturi, în alții altele. Natura este în flux continuu. Condițiile nu sunt niciodată aceleași de la un an la altul și de aceea diversitatea și policulturile sunt unele dintre mecanismele prin care asigurăm reziliența unui ecosistem în fața neprevăzutului. Așa că mă înarmez cu răbdare, perseverență și caut să-mi extind atât prin studiu cât mai ales prin practică și observare directă înțelegerea asupra modului în care să lucrez tot mai în armonie cu natura. Ceea ce vă doresc, bineînțeles, și vouă. Dacă ți-a plăcut acest material, dă-l mai departe și altor persoane, cărora să le dea încredere că o grădină fără sapă și fără chimicale este posibilă atunci când folosim tehnicile și strategiile potrivite pe care permacultura ni le oferă. Căci permacultura nu este o țeapă, nu este un moft, nu este un trend și nu este New Age. Este o știință etică care ne învață să proiectăm ecosisteme reziliente și echilibrate, aliniate cu mecanismele și procesele naturale, fundamentată pe înțelegerea acestora. Trebuie doar să alegem să-i dăm curs. Până data viitoare, îți doresc toate cele bune și spor în toate. Ceau!